Andreea s-a născut cu energia care și acum o are din burtică. De când a început să se miște, a fost foarte obraznică. Tătic s-o spunea, ia să o ascult un pic, să ascult băiețelul meu, că el spunea că e băiețel. Și când a venit pe lume, a fost o fetiță năstrușnică. Am copilărit la bloc și țopăiam cât era ziua de lungă, de dimineață până seară. De desubt aveam, desigur, vecini care probabil ar fi vrut să se odihnească, însă erau mai importante orele mele de sport. Eram de neoprit. Tăticul ei, pasionat de sport, a auzit că la Bârlat se face gimnastică. Și a venit și el într-o zi, doamnă, știți ceva, vreau să fac și eu gimnastică cu copilul meu. Eu nu am fost de acord, trebuie să recunosc. Ziceam că să învețe carte, să fie un copil, să fie fetița lui mama. Nici nu realizam la momentul ăla că o să meargă la gimnastică, o să facă performanță și o să plece de lângă mine așa de mică. Într-una din zile i-am spus tatei că parcă nu prea aș mai vrea să mai merg la sala de gimnastică, pentru că doamnele antrenoare deja m-au urcat pe bârnă și mie nu-mi place pe bârnă. Este prea înaltă și prea subțire bârna asta. Bârna măsoară doar 10 cm. Vă dați seama că abia îmi încăpeau piciorușele. Tata a venit cu un răspuns extrem de potrivit pentru vârsta mea de atunci, dar și pentru mine astăzi. Mi-a spus, urcă fără frică. Tata te așteaptă la capătul bârnei. Și de fiecare dată când trebuia să urc, chiar dacă aveam, să spunem, cea mai mică teamă, mă gândeam la ceea ce mi-a spus el. Tare mult te-a sprijinit. Să știi că dacă tu ai ajuns unde ai ajuns, e și meritul. El întotdeauna te-a susținut, te-a împins de la Și nu pentru perioada de aici, asta este sigur, așa că o știți, dar pentru lot și pentru... deci dacă nu ai un om care să știi că tot timpul e acolo, indiferent de ce lucruri îți ies bine sau rău. Da, dar ăsta a fost visul lui. În dimineața când a plecat soțul meu, amândoi au plecat, mi-a fost greu. Am plâns mult. A plecat, dar când a venit soțul meu și fără ea acasă, atunci și mai greu. Mi-aduc aminte că zicea, ce departe, mama, tocmai unde mergem. De acum, gata, trebuie să mergem, o vorbă, intri în horă, trebuie să joci, gata. Și, o să fie bine, mama, o să venim la Deva. Ușor, Răducani, ușor. Andreea, la prima întâlnire, mie mi s-a părut că este un copil cu care poți comunica. Avea o sclipire anumită în privire și am crezut și nu m-am înșelat că ea poate să înțeleagă ce vrea antrenorul, să își înțeleagă rolul în sală și locul în sală. Verde la sărituri. Nimeni, oricât de înțelegător ar fi, nu poate să priceapă ce înseamnă o viață de cantonament. Stăteam 24 de ore din 24 de ore și câte 360 de zile pe an, cu un regim alimentar, cu antrenamente dure, cu o tensiune, așa cum poate puțini au trăit în viața lor. În plus, noi înțelegeam că pe spatele trainingului nostru nu scrie nici Andreea Răducan, nici Simona Amânar, scrie România. Acest fenomen al gimnasticii feminine a apărut într-un mod straniu în România, prin niște metode deloc bune pentru ființa umană. Ideea din anii 70 de a introduce gimnastele copile, care a aparținut lui Bela Caroi, a fost o idee cinică. Nu existau gimnaste la nivelul ăsta de vârstă înainte de perioada Nadia Comăneci. Marile campioane dinaintea Nadiei erau femei, aveau 20 și ceva de ani, femei frumoase, mature, emoțional, dar firește că nu puteau să realizeze supraperformanța pe care au făcut-o apoi gimnastele copile. De ce?
Explicația fizică e foarte simplă, din cauza segmentelor, din cauza sânilor, din cauza pulpelor, feselor care se dezvoltă la o femeie, le împiedicau să realizeze performanțele gimnastelor de 14, 15, 16 ani. Ele erau deformate de acest regim special de antrenament, care de altfel le-a lăsat și consecințe fizice. Ele aveau o copilărie chinuită, supravegheate de dimineață și până seara ce mănâncă, regimul ăla strict de cazarmă, crescute cu mentalitate de executanți orbi, aș spune chiar de roboțici, care nu comentează, care doar performează. Dobitoare, ești la adevărat că nu ai învățat că pe aterizare se întreabă. Acum a plecat cu cea de părânt. Du-te, mă, o doare în cur. Dar lasă, să filmez și eu antrenamentele, să se vadă, măi. Se vadă, măi, fetelor, că... Bătaia voastră de joc. Nu te mai răsuci, mă, tâmpit-o din număr. Te uiți ca idiotă la mine. De un an de zile mănânci picații cu toate variantele de pe lume. Da, cineva spunea, nu eu, am spus că acest sport trebuie făcut de sportivi și cu ghilimelele de rigoare anormali, deci cu un potențial cu totul ieșit din comun, dar și dirijați, conduși de oameni la fel de anormali. Munciți până vă ia dracu. Faceți până la 3, la 5 intrați din nou în sală. Nu vreți să faceți. Auzi, cred că e camera aprinsă. Tu spui, bă, eu n-am avut o